Oare cum dăm pe internet? Dau eu. Le fac un CD-ul? Nu, mă, nu-i telefon la mine și o termină bateria. Deschis contul, nu? Ce foc e pe aici, frate? Dați-vă, fraților, să vedeți la Nichitin ce foc este, bă. Uite-i broșii asta acolo cu avion ca 100 de cealaltă, avion ca 100 de cealaltă mare, leg. Mai în baterie. Uite, da foc, uite acolo e. Să vine. Dă-te, sare! Ce? Nebun. Gata.